Salutare lume și bine am găsit la episodul 5. Da, ia, să vedem noi aici cum o fac micuții noștri. Băi, eu mereu undeva au lăsat. Mersi. Dar chiar nu era nevoie. Deja trăiește diamante. Asta-i pun și pe orice serie. Sunt best ever ăștia. Sunt preferații mei. Da, hai. Intrăm cum ce. E diamantele. Nu mi-a intrat minionia peste mine. Sleep, bun. Sleep. Unde mi-ai dispărut? Hai, lasă, că avem și un pat. Mai dormim noi cu cordul. Cred că... Da... Nu să cad alea. Cred că l-am uitat undeva prin natură. Micuții. Ia să vedem ce a strâns aici. Force. Force. Să și ce aici cu forța. Vă mai pun. Nu scăpați așa de mine. Ce mob e ăla? Nana, cine e? Băi, mă enervează Nana Creepers. Insert stripe mine. Insert stripe. Mai avem prin capul. What the funny? I did of the starvation. Unde e un mob? Deci minionii. Nu știu chiar, nu știu ce m-aș fi fără ei. Sunt chiar lângă sat. Hei, ia, hai să vedem puțin ce e. Hei, ce mă las în coi din sol? Nu știu, mintea mea văzut. Nu mi-a plăcut de fața ta. Porcilor, faceți asta de față cu străinii. Uite, cine e băia asta? Nu glăstic. Și mai... Nu, regenerare. Uite, stai mă. Ce? Coin? Coin. A? E cineva care vine bani. Văd că aveți fi altă, aveți și răie. Acum sunteți voi autentici. Ce uiți-mă așa de sus la mine? Eu mă uit de sus la mine. Ai înțeles? Dacă nu mi-ați făcut să pui voi peste cap.
Răjitul? Nu am nevoie neapărat de... Aici, săgeul. Nu ne-a pasat o cam toți. Ia. Așa că am vrea să mă apuc de... Să ne apucăm de... Lăsăm un interior acolo aici, care o să-l ocupăm noi. Tati. Eu vreau niște piele de cap. Să adă de la ea. Pac. De asta e. Am definit informația. Avem de asta. Nici asta. Deci vă mai las liber dacă mai fac. La, n-am observat. Bun, eu ce vreau să fac? Am dat să fac. Iron. Fier. Nu ce prea mult de la doar ăștia fier. Fac. Ia-i. Deci mie îmi place că acum, aproape acum suntem gata de a face totul. Episodul 5. De eu vreau neapărat un mic. Nu vede sens. Vede sens. Ia când ne întorc pe acasă. Micuților. Deci eu aș face o închizătură și asta numai eu cu prietenii mei. Anyway. E cam... Vreau să urce. Dar acum o văd de lava. Văd de lava. De făcut. Wow. Că camină. Ia. Ia uitați, Gravel Beach Bow. Pin, șablă, pe ea. Putem scrie cărți. Nu știți. Putem să mai facem o dimensiune doar a noastră.
putem edita și monștri. A, da! Ce n-ai? Vreau... Nu. Why? Deci eu vreau asta. Hai să verificăm ce mai avem în cufere. Încheiem toate episoadele. Da. Posting. Și Ruby. Vă adăugată Minecraft. Textura a rămas în... Dacă... Eu am găsit niște chestii când mai facem și eu câte un mod de imposteală. Unelte din bederac. Și bederacul obținei deodată. Rodător tricotul meu și când program am găsit o textură destul de ciudată. Textura la Robin. La vechiul Robin vechiul Robin înainte să fie schimbată textura în emerald. Înainte că e șters. Itemul a rămas același ca să nu mai schimbe la Villager trade-urile, doar că i-a schimbat textura, numele. Gata, stop. Ce naiba? Aoleu, ce ați făcut? Ce bătaie vă trag? Ia, ce aveți? Mai e și băcărața. După ce mi-ai distrus satul. Tu n-ai nimic? Voi măcar nu sunt nervoasă bătând zi seara. Eu chiar aveam nevoie de lemn. Voi mici ăștia îmi strică, demolează absolut totul. Să duc cum inundați în el. Mamă, de doar 30 minute, mai stau puțin. Hai, ce bine, aștept pe bune. Deci eu vreau... Ce am vrut să fac acum? O să mergem în căsuță. Sau asta a fost de filmul ăsta de 5 video. Wow. Food. The food.
Deci eu vreau neapărat să dăm ăla scop acolo, că nu mai suport. Vreau fi el frumos și mare, dar vreau. Ei. Lego de la teleportări. Deci n-am înțeles, ăla? Hai, veniți. Hei. Oh. Da, ia stați copii. Unde încerc caut eu o plajă, voi faceți acolo, că nu vreau să stați degeaba. Iată. Nu se mai este nimic în copac. Ajutor, a venit niște nebuni peste mine, pe lângă are un handicapat al naibii, că mi-am spart toate crencile, cum face ăla? Faci, mă. Okay. Yes, I'm okay. Insert. Dig. Okay. Insert. Dig. Don't hurt me. Hai că atât a fost pentru astăzi. Hai, duceți-vă și voi la cofere. Și... Pune. Don't hurt me. Măcar pe unde vreau. Dar nu știu cam puternic într-o mărimea ta. Cine-i tare acum? Cine-i șmecher aici? Ha, cam atât a fost pentru astăzi. Vă urez să-l și